În acest loc, nu dimensiunea decide pericolul, pentru că unele dintre cele mai periculoase viețuitoare nici măcar nu le vezi. Durerea nu rămâne la suprafață, se propagă, se amplifică. Furnica glonț nu este mare, dar înțepătura ei este considerată una dintre cele mai dureroase din natură. Nu pentru că distruge țesutul, ci pentru că supraîncarcă sistemul nervos. Corpul reacționează haotic. Mișcarea devine dificilă, iar pentru ore întregi, durerea nu dispare. În Amazon nu trebuie să fie atacat constant. Este suficient un singur contact. O pată de culoare apare, galben intens, aproape artificial. Este broasca săgeată otrăvitoare. Nu fuge, nu se ascunde, pentru că nu are nevoie. Pielea ei conține toxine extrem de puternice. Nu trebuie să muște, nu trebuie să urmărească. Este suficientă atingerea. Substanțele ei afectează semnalele electrice ale corpului. Mușchii nu mai răspund corect. Ritmul inimii devine instabil. Și totul se întâmplă fără zgomot. În această junglă, culorile nu sunt frumusețe. Sunt avertismente. Frunzele par nemișcate, dar nu sunt. Sub ele se ascunde vipera lynchhead, unul dintre cei mai frecvenți șerpi veninoși din Amazon. Nu se mișcă mult, nu urmărește activ, așteaptă. Camuflajul este perfect. O vezi doar când este prea târziu. Mușcătura este rapidă, aproape invizibilă. Veninul începe să afecteze țesutul imediat. Zona din jurul rănii se degradează. Sângele nu mai coagulează normal. Fiecare pas devine un risc real. Un țânțar se așează pe piele. Atât. Un gest banal. Dar în Amazon, țânțare din genul Anopheles pot transmite malarie. Parazitul intră în sânge. Se ascunde în ficat. Se multiplică și revine mai târziu. Febra apare când deja organismul este afectat. Slăbiciunea vine rapid. Reacția vine prea târziu. Amazonul nu atacă prin forță. Nu are nevoie. Funcționează prin detalii mici, prin lucruri ignorate, prin lucruri pe care le consider neimportante. Și exact acolo începe problema. Suprafața nu trădează, dar de desubt există ochi. Un caiman pitic stă nemișcat. Doar partea superioară a capului este vizibilă. Restul corpului dispare în apă.
Nu vânează prin viteză, vânează prin răbdare. Așteaptă momentul greșit al altuia. Atacul vine brusc. Maxilarul se închide instant. Apa acoperă tot. Și liniștea revine imediat. În Amazon nu vezi început, vezi doar finalul. Râul nu se termină aici. Se ramifică în zeci de direcții. Se unește din nou. Amazonul este cel mai mare sistem fluvial de pe planetă. Mii de kilometri de apă care traversează junglul. Și de-a lungul lui, viața nu se oprește niciodată. Un cap apare dintre frunze. Capibara. Pare calm, pare în siguranță, dar nu este. Pentru că nu este singur. Un anaconda juvenil se mișcă lent prin apă. Nu atacă imediat. Nu se grăbește. Se apropie fără zgomot. Distanța scade. Și într-un moment, totul se schimbă. Corpul se înfășoară, presiunea crește, respirația devine dificilă. Nu este un atac violent, este controlat. Apa ascunde totul din nou. În această junglă nu trebuie să alergi ca să fii prins. Este suficient să fii observat. O pasăre stă nemișcat. Nu pare atent, dar este. Este stârcul amazonian. Vânează diferit, nu prin forță, prin precizie. Rămâne nemișcat minute întregi. Apoi, o mișcare. Ciocul lovește apa și prada dispare. Fără zgomot, fără luptă lungă, doar eficiență. Amazonul nu favorizează haosul, favorizează controlul. De sus, totul pare liniștit. Râu, copaci, liniște, dar fiecare metru ascunde o interacțiune. Fiecare umbră poate fi un prădător. Fiecare mișcare poate fi observată. Și fiecare moment de liniște este doar o pauză între două evenimente. Ceva trece prin aer, prea rapid ca să urmărești. Un uliu amazonian coboară în picaj. Nu planează la întâmplare. Alege. Prada nu îl vede venind. Atacul vine de sus. Direct. Precis. Și se termină înainte ca totul să fie înțeles. În Amazon, pericolul nu vine doar din jur, vine și de sus. O maimuță se oprește, nu pentru că a auzit ceva clar, ci pentru că a simțit. Un șarpe de copac se desprinde din ramură, subțire, rapid, invizibil până în ultimul moment. Mușcătura este scurtă, retragerea imediată. Nu urmărește, nu insistă, doar lovește.
și dispare. În acest loc nu există avertisment clar. Un grup de pirania se mișcă în banc. Nu atacă constant. Nu sunt în frenezie continuă. Dar când apare oportunitatea, reacția este instant. Mișcarea devine haotică. Apa se tulbură și în câteva secunde totul dispare. Nu este despre agresivitate, este despre sincronizare. Un pecare traversează rapid zona. Nu este singur. Se mișcă în grup. Pentru că știe, în această junglă, a fi singur este un dezavantaj. Dar nici grupul nu garantează siguranță. Pentru că unele nu atacă din față și nici nu anunță. Apoi totul continuă. În Amazon nu există direcție sigură. Nu există timp suficient. Nu există control complet. Doar momente scurte în care nu se întâmplă nimic și apoi se întâmplă din nou. Liniștea nu este liniște, este așteptare. Dar ceva este acolo. Un jaguar nu aleargă, nu caută în grabă, alege momentul. Corpul este compact, mișcarea este minimă, dar fiecare detaliu este pregătit. Nu este cel mai rapid din junglă, dar nu are nevoie, pentru că atunci când atacă, nu există a doua șansă. Saltul este scurt, impactul direct. Maxilarul se închide cu forță, nu pentru a răni, pentru a opri instant. Totul se termină în câteva secunde. În Amazon, perfecțiunea nu este un avantaj, este o necesitate. Suprafața este liniștită, prea liniștită. Sub ea se află caimanul negru, mult mai mare, mult mai puternic, invizibil până în ultimul moment. Nu urmărește constant, nu irosește energie, dar când decide, atacul este exploziv. Anaconda adultă se deplasează aproape imperceptibil. Nu produce zgomot, nu creează valuri, nu avertizează, se apropie, se aliniază și într-un singur moment totul se închide. Corpul se înfășoară, presiunea crește constant, respirația devine imposibilă, circulația cedează. Nu este violent, este inevitabil. Și apa nu spune nimic despre asta. Liniștea pare diferită acum, dar nu este. Este aceeași junglă, doar că o vezi altfel. Totul pare stabil, dar nu este niciodată. În acest loc nu există siguranță permanentă. Există doar momente în care nu se întâmplă nimic.
și momente în care se schimbă totul. Nu este despre cine este mai puternic. Nu este despre cine este mai rapid. Este despre cine nu este observat. Pentru că aici vizibilitatea este un risc. Fiecare mișcare contează. Fiecare ezitare la fel. Și fiecare alegere poate fi ultima greșită. Lumina pătrunde greu, dar suficient cât să vezi că nimic nu este întâmplător. Totul funcționează precis, fără haos real, fără pierderi inutile, doar transfer, viață în viață, mișcare în mișcare, timp în timp. În Amazon nu supraviețuiești pentru că ești mai bun. Supraviețuiești pentru că nu ai fost ales. Sunetul nu dispare complet, niciodată. Pentru că aici totul continuă, fără pauză, fără avertisment, fără explicații, doar realitate. Dacă ai ajuns până aici, înseamnă că ai simțit cu adevărat ce înseamnă Amazon. Un loc unde fiecare detaliu contează și unde nimic nu este întâmplător. Îți mulțumesc că ai fost aici. Dacă ți-a plăcut acest documentar, lasă un like și spune-mi în comentarii care dintre aceste animale ți s-a părut cel mai periculos. Iar dacă vrei să vezi și alte povești din cele mai extreme locuri de pe planetă, te poți abona chiar acum. În descriere vei găsi lista completă a animalelor din acest documentar împreună cu denumirile lor științifice. Eu te salut și ne vedem la următorul clip.